Salut! Bine v-am... Am vrut să spun regăsit, dar că acesta este primul meu videoclip. Și da, astăzi o să ne jucăm Troll is Spinning Tower de pe Roblox. Dacă vreți să mă aveți la ad pe Roblox, mă cheamă Anais _ 67735. Nu mă întrebați ce cu 677 pentru că nu mă lasă doar cu 6. Băi, gata cu microfonul vostru. Să sting microfonul ăștia. Așa, restring la toți pentru că fac multă gălăgie și da, filmarea poate o să se strică. Acum hai să încercăm să facem acest tower. Am văzut această scară, așa că bă, nu fi de la bă. Da, am și căzut. Cred că pe aici e drumul mai bun să mergem. Și da, dați like și subscribe și bun venit la primul meu videoclip. Ok, deci acest obi nu pare obi tower. Mă scuzați frumos. Acest tower nu pare chiar așa de greu. Bine, astăzi o să încercăm să-l facem. Nu e chiar așa de mare, deci cred că o să facem 2 towere. Să vedem dacă o să pot, pentru că nu cred că pot, deoarece sunt pe telefon și mi-e mai greu, cum să vă zic eu. Aoleu, mi-am murdărit telefonul. Stați un pic. N-are nimica, după aia o să mi-l șterg. Așa, haideți să facem. Acest tower nu pare greu. Cât de greu ar putea să fie un tower? Deci nu cred că există towere grele decât un wall hop sau wall flick tower. Gen, o știu pe Real Roza, doar că nu mai mă... Bă, cum? Nu mai mă uit la ea pentru că e băi. Am știut eu că nu o să pot să fac acest tower, dar mie nu mi se pare atât de greu, frate. Mie mi se pare un inocent tower, pentru că nu mi se pare chiar așa. Dar de ce sunt 2 scări? Ce era sub? Erau delea. Ok, deci hai să-l facem. Între timp, dați like și subscribe. Puteți să dați like și subscribe în același timp în 5 secunde. I'm not crying, dummy. What is dummy, bro? Ce înseamnă dummy? Scrieți în comentarii dacă voi știți engleză și știți ce înseamnă dummy. Eu nu știu. Ok, acum trebuie să sărim. Ce culoare vă place? Mie îmi place culoarea verde. Scrieți în comentarii culoarea voastră preferată. Eu v-am spus culoarea mea preferată, verde. Și, bă, da, ia uitați că nu pot să fac. 1 minute later. Așa. Mă scuzați, doar că e primul meu videoclip. Știu că o să fie plictisitor, doar că până mai o să învăț și o să fac mult YouTube. Atunci nu o să mai fie așa plictisitor, dar am văzut această chestie. Ope. Să intru în comunitate. Hai că intru să vedem dacă mă dă la final, pentru că... Ai, mă, aici m-a dat. Măcar m-a dat aici. Nu m-a dat fix la final, dar eu am vrut fix la final. Dar... Nu cred că o să vreau pe aici, pentru că sunt că mai... A venit un fluture și s-a pus pe capul meu. What the... Voi ce culoare aveți la păr? Da. Dacă ați auzit un miau... Bă! Cum? Dacă ați auzit miauri, cred că ați auzit, e pisica mea, nu știu ce are. E cu fratele meu, habar n-am. Nu știu, chiar nu știu, nu m-a întrebat, vă rog frumos. Cum ar trebui să sărim pe acestea? Mamă mia, sunt cam mari. Ok, nu, iară! Nu, deci urăsc chestiile astea pentru că sunt grele. Nu pot să le fac! Mai ales pe nu-mi zic că nu o să se audă. Au!
Mă pișc. Țânțarii. Firea tu să fii. Nu știu cum. Pentru că eu stau într-un loc în care nu ar trebui să fiu țânțari. Gata, frate. Ia uite ce m-am roșit. În fine, hai să continuăm. Tower-ul. Da. Așa. Era să cad. Ați văzut că era să cad. Așa. Pam. Pam. Bam, aici, nu, astea sunt foarte subțiri, acele chestii erau foarte subțiri, deci le urăsc. Voi știți cum se numesc? Eu chiar nu știu, dacă știți, scrieți în comentarii și da, sper să nu fie foarte lung acest videoclip. Suntem la roșu deja, deci o să fim la albastru, băi, cap de găgăuță, aoleu, ce, am apăsat pe ceva, bă, nu, iarăși, ce... Urăsc chestia asta, urăsc chestia asta. Ok, pentru că... Bă, da, tot mi apare chestia aia, mă, nu știu de ce, că eu nu apăs pe nimic. Fac tower normal și dintr-o dată apăs pe ceva, dar nu apăs pe nimic. Ok, în sfârșit am făcut. Bă, cum adică, mă? Cum se fac chestia, mă? Dacă voi sunteți mai buni la taure, scrieți în comentarii. Eu nu sunt bun, chiar așa de bun. Oh my god, mă pișc cu țânțari. Stați așa, pentru că da, trebuie să aștept, pentru că acestea sunt platforme. Oh my god, platforme care dispar. Aoleu, dar tot mă pișcă țânțarii. Da, trebuie să stau afară, deoarece fratele meu, frații mei, pentru că am 3 frați. Ups. Da, fratele meu mai mare, cel mai mare, nu cred că se mai joacă Roblox, pentru că și el se joacă Roblox. Ok, hai să... Nu. Bă, dar tot apăs pe ceva, măi. Ok. Bă, nu! Da. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu îl închid gen că am căzut, doar că l-am făcut cam prea lung, aș spune. Și sper că o să ne mai vedem. Sigur o să mai ne vedem. Pa! De ce nu am închis filmarea?